Seara, dragii mei și dragile mele, încă o dată vă mulțumesc că ați ales să fiți împreună cu noi în această seară, în cadrul acestei sesiuni. Pentru cei sau cele care nu mă cunoașteți, mă numesc Dama de la sunt medii de profesie și gaz de emisiunii Femei, o viață trăită fără frontiere. În cadrul acestui episod vom discuta pe îndelete despre tratamentele estetice minim-invazive care au drept scop revitalizarea pielii îmbătrânite, eliminarea ridurilor și a liniilor fine de expresie, îmbunătățirea texturii pielii și nu numai. De altfel vom discuta despre tratamentele acneii, cicatricilor și vergeturilor, iar în ultima parte a acestei sesiuni îmi doresc să discutăm despre epilarea definitivă cu laser. Iar pentru toate acestea doresc să vă prezint invitata mea specială din această seară, este medic specialist dermatolog și director medical în cadrul clinicilor Derma Beauty și în cele ce urmează vreau să o invit și să discutăm despre toate aceste lucruri. Sperăm că funcționează conexiunea. Bună seara! Bună seara! Mă auzi? Totul funcționează? Eu cred că e foarte bună conexiunea, te aud foarte bine, îți mulțumesc tare mult pentru invitație. Să știi că am ascultat descrierea pe care ai făcut-o și eu sper din tot sufletul să avem posibilitatea să abordăm toate subiectele, toate sunt foarte interesante după părerea mea și aș putea vorbi extrem de mult, dar cine știe, poate lăsăm loc și pentru alte sesiuni dacă vedem că cei care ne urmăresc sunt interesați. Eu vreau să răspundem tuturor întrebărilor. Vreau să fie o sesiune interactivă, vreau să vă încurajez să adresați întrebări și poate așa o să vă și găsiți răspunsuri la anumite curiozități pe care le aveați vis-a-vis de partea estetică. Da. Draga mea, Dana, îți mulțumesc încă o dată pentru faptul că ai acceptat invitația mea. Îți spun sincer, este o onoare și de-abia aștept minutele ce vor urma. Așadar, înainte să începem această sesiune, am o provocare pentru tine și anume, cu scopul de a te cunoaște cât mai bine ascultătorii și ascultătoarele noastre, te-aș ruga să ne creonezi un autoportret al femeii Dana Brat. Cine este ea și de unde e această pasiune pentru dermatologie și estetică? Oh, este foarte greu, nu m-ai pregătit deloc, eu voiam să intru deja în pâine și să vă povestesc despre tratamente. Este foarte greu, dar eu m-aș descrie ca fiind cea mai ambițioasă persoană pe care o cunosc. Dermatologia n-a venit așa cum, nu știu, poate mulți se așteaptă sau mulți ar dori să audă, ca o pasiune pe care eu să o am din copilărie și să mă visez în fiecare zi înconjurată de creme, de produse de skincare. În niciun caz. Dermatologia a fost o ambiție personală. Așa cum mulți știu, mai ales din cei care sunt medici și care ne urmăresc, concurența e foarte mare pentru latura asta de medicină și asta m-a atras inițial. Faptul că mulți își doreau, am zis, dar de ce își dorește toată lumea treaba asta? Eu mă gândeam că poate să merg pe, nu știu, o cardiologie intervențională, o neurochirurgie, ceva în sensul ăla, dar m-a atras competitivitatea. Îmi place foarte mult să fiu acolo în miezul acțiunii și de aici a plecat totul. Ulterior s-a dezvoltat într-adevăr o pasiune. Ulterior mi-am dat seama că nu o să fiu un dermatolog care să vadă patologie clinică, ci o să mă axez pe partea de beauty. A venit foarte târziu, n-a fost ceva plănuit. Dar da, cred că ambiția m-a adus și mi-am dat seama că de fiecare dată când îmi doresc și îmi propun ceva cu adevărat, se materializează într-un fel sau altul. Așa că da, sunt un om ambițios și sper să rămân așa, că asta menține practic dorința pentru cunoaștere și pentru dezvoltarea domeniului meu. Exact, exact. Și în momentul în care ai o viziune, un vis și, bineînțeles, îți dorești să acționezi, să treci la acțiune și ai și oameni foarte buni în jurul tău, cred că atunci ai parte de dezvoltare personală și să treci dincolo de zona ta de confort. Așadar, respect pentru domeniul pe care tu l-ai ales și mult spor pe mai departe să fii un doctor diferit ca și ceilalți. Draga mea, așa cum spuneam și la început, îmi doresc să discutăm despre unul dintre cele mai tabu subiecte ale secolului 21, da? Tratamentele estetice minim-invazive. Știm că foarte multe tratamente estetice au drept scop, de exemplu, corectarea imperfecțiunilor minore, chiar îmbunătățirea stării de sănătate fizice, psihice. Dar din punctul tău de vedere al unui specialist, ce presupun aceste tratamente estetice minim-invazive și când ar trebui să apelăm la ele?
Da, iarăși îmi place mult cum pui problema, pentru că tratamentele estetice nu sunt o fiță, adică noi plecăm de la ideea că avem nevoie să îmbunătățim ceva. Eu, ca medic dermatolog, am început să fac aceste tratamente, în primul rând, pacienților care aveau cicatrici postacneice, anumite semne lăsate în urma unor afecțiuni dermatologice. De acolo a plecat toată partea asta cu estetica. Ulterior ne-am mobilizat noi în direcția anti-aging pentru că ne-am dat seama că e important să fii bine tu cu tine și că de la o anumită vârstă apar niște modificări care simți că nu te reprezintă. De exemplu, te uiți în oglindă și ți se pare că ești sau chiar primești astfel de comentarii de la cei dragi că arăți obosită, că arăți supărată și poate tu în sinea ta ești o fire chiar foarte veselă, poate ești chiar odihnită, numai că în momentul în care te uiți în oglindă nu se reflectă treaba asta. Și de aici s-a dezvoltat medicina estetică minim-invazivă, care nu are scopul de a schimba trăsăturile tale, ci doar de a îmbunătăți anumite atribute emoționale. Adică dintr-un om care pare obosit, uite, vrem să facem în 5 minute un om care arată odihnit. Iar omul când se vede în oglindă odihnit, culmea că are o stare de viață și o poftă, de fapt, de viață mult mai mare. Și acea zicală că ești ceea ce gândești este foarte adevărată. Tocmai de asta, tu ca femeie, în primul rând, trebuie să ai o părere foarte bună despre tine și știm bine că atunci când, nu știu, ne trezim și ne place ceea ce vedem în oglindă, parcă toată ziua ne este foarte bună. Așa că plecând de la premizele astea, noi facem tratamente care să modifice anumite atribute emoționale, să le facă mai pozitive, astfel încât noi cu noi să fim bine și ceea ce se întâmplă la nivelul feței să nu se vadă în exterior, să nu se vadă că s-a intervenit. Înainte să te întreb despre tipurile de tehnici minim-invazive, aș vrea să te întreb din punct de vedere al omului, Dana Bratu, da? Și apoi al medicului. Cum am putea să găsim un echilibru? Pentru că noi trăim într-o eră în care, în momentul în care apelezi să ai o intervenție estetică, ceva, Da. nu am întâlnit persoane, s-a declanșat și pur și simplu intri așa într-o cursă și nu mai știi exact când e destul. Așadar, cum ai putea să găsești un echilibru între natural și apelarea la aceste intervenții estetice? Sunt multe lucruri care te ajută. În primul rând, am observat, cel puțin în ultimii ani, că pacienții mei sunt cumva la fel ca mine, că ne atragem, că ne găsim și atunci ei vor să-și găsească un medic care să simtă că e așa la fel ca ei și în viața personală. Și atunci eu, dacă nu arăt extrem de injectată, dacă eu nu arăt exagerat, cumva pacientele mele au mai multă încredere în mine ca medic injector, că nu le-aș duce într-o latură unde lor li s-ar părea exagerat. Adică ceea ce îmi fac mie, le fac și lor. Asta este o chestie de încredere pe care am transmis-o pacientelor și de asta se simt foarte confortabil. Așa că medicul este cel care te ajută și te ghidează atunci când tu poate începi să ai așteptări din ce în ce mai mari, unele așteptări fiind chiar nerealiste legate de intervențiile minim-invazive. Dar comunicarea este extrem de importantă și ne dăm seama din primele minute dacă suntem pe aceeași lungime de undă și dacă o să mergem în continuare, mână de mână, într-un drum lung. Pentru că odată ce ți-ai ales medicul estetician, da, vii la el, dar una este să vii la el să-ți tot mărești buzele până le aduci la o dimensiune extraordinară, alta este să vii la el să mai discutați un pic de rutina de skincare, de creme, poate la nivelul corpului ți-a mai ieșit o aluniță sau vrei să-ți verifici alunițele. Cam asta este relația medic-pacient pe termen lung și de asta n-ai cum să exagerezi dacă tu de la început ți-ai găsit medicul pe care simți că e pentru tine. Exact, exact. Și cred că și medicul, așa cum ai spus tu, trebuie să exprime anumite principii și anumite valori. Și în momentul acela apare această compatibilitate. Aș vrea să te întreb, de fapt să te rog să ne descrii puțin dintre aceste tehnici minim-invazive din chirurgia estetică. Care sunt aceste tehnici și, de fapt, care sunt beneficiile lor? Tehnici, cred că e mult spus. De fapt, sunt intervenții, sunt substanțe pe care noi le folosim cu scopul de a remodela, poate, anumite trăsături. Și când spun remodela, mă gândesc inclusiv la persoanele tinere. Uite, ne gândim la o persoană care se naște cu o depresiune, un șanț foarte adâncit la nivelul cearcănelor.
clar, persoana are 20 de ani, nu are cum să aibă nopți nedormite, nu are cum să fie foarte obosită și categoric nu a înaintat în vârstă. Dar modificarea este genetică. Se uită la mama, poate la bunica și au exact aceeași formă a ochilor. Atunci putem să venim cu acid hialuronic, să umplem șanțul și uite, am corectat ceva care nu ține de bătrânețe, ține de modul în care persoana este construită. Așa că una din procedurile pe care eu o practic foarte des este injectarea cu acid hialuronic. Asta vreau să separăm cumva acidul hialuronic pe care știm noi că se pune în buze și îți face buzele mari, de injectarea cu acid hialuronic cu bun simț în scop de a corecta sau de a îmbunătăți niște trăsături, niște atribute emoționale. Ai cearcă-ne, arăți obosit, punem acid hialuronic în acel șanț de sub ochi, arăți odihnit și asta se poate întâmpla pentru orice vârstă. Injectarea cu acid hialuronic este una din activitățile principale. Sigur că mai lucrez și cu toxina botulinică, botoxul fiind o neuroproteină care blochează activitatea musculară și nu vreau să ne speriem nici de ăsta pentru că nu se pune numai în zona de sus a feței, ea se poate folosi și pentru hiperhidroză, adică pentru transpirație excesivă, la persoanele care au o problemă reală sau se poate pune în mușchii maseteri la persoanele care au bruxism, care scrâșnesc din dinți în timpul somnului și le poate afecta dinții. La fel, cum vrem să facem și tratamente care să subțieze vizual fața, putem să punem acid hialuronic sau toxină botulinică. Deci nu totul este doar anti-aging, ci este și în scop de înfrumusețare, de beatificare, inclusiv la persoane foarte tinere. În afară de toxină botulinică, acid hialuronic, sunt proceduri de rejuvenare cu laser. De exemplu, eu în clinică fac foarte mult laser CO2, pe care îl folosesc atât ca scop de a induce colagen la o persoană care vrea să scape de riduri sau de pielea mai laxă, dar și la persoane care au semne, poate chiar din naștere, cicatrici chirurgicale, dacă ți-ai scos o aluniță de pe față, cu un semn cu o cicatrice, laserul CO2. Aș vrea să te întreb... Da. Mă auzi? Da? Ok, că s-a întrerupt și nu știu exact de ce. Aș vrea să te întreb care sunt grupele de vârstă care ar putea să aibă parte de aceste tratamente. De exemplu, un adolescent, da? Să spunem că a rămas cu anumite cicatrici pe o anumită vârstă. Ar putea să apeleze la astfel de tratamente? Sigur încă din perioada adolescenței sau nu? Da, sigur. Noi facem astfel de tratamente și minorilor, pentru că, repet, nu considerăm că este o fiță, ci poate adolescentul respectiv, dacă nu își tratează problema, ajunge să dezvolte niște complexe și niște probleme de latură emoționale pe care e foarte greu să le mai rezolvi în viața adultă. Așa că, însoțiți de părinți, bineînțeles, după ce avem o discuție foarte clară, să vedem dacă chiar este necesară intervenția, putem să lucrăm și să corectăm acele probleme. Aș vrea să te întreb, pentru că tu spuneai la un moment dat despre injectarea de toxină botulinică. Așadar, în ce situații mai exact un om, o persoană, o femeie apelează la acest tratament cu injectare de toxină botulinică? Ai putea să ne spui exact în ce constă și care sunt situațiile, de fapt? Da, toxina botulinică, cum spuneam, blochează activitatea musculară, iar odată cu timpul, cu înaintarea în vârstă, chiar după 25 de ani, începem să observăm că ridurile noastre nu mai sunt doar de expresie. Perfect, este normal să avem riduri atunci când ne mirăm, când ne încruntăm sau când zâmbim, să se formeze acolo idee de riduleț la colțul ochilor. Problema este că pe măsură ce trece timpul, mușchii noștri devin foarte activi, mă refer la mușchii faciali. Bine, mai ales noi femeile care suntem și foarte expresive și atunci, în timp, ridurile sunt foarte vizibile și ridurile ne dau un aspect mai îmbătrânit, neaspresc, nu ne simțim bine noi cu noi. De asta putem să apelăm în momentul respectiv la injectare cu toxină botulinică. Ea se face în partea superioară a feței, deci colțul ochilor între sprâncene și pe frunte, iar efectul este de a netezi ridurile. În momentul în care noi nu putem să mai avem aceeași activitate musculară, evident, pielea nu se mai încrețește. Deci asta face botoxul. Este tratamentul pe care îl fac în fiecare zi în clinică, este foarte, foarte solicitat. Dezavantajul, dacă e să punem și asta pe listă, este că nu e permanent și că odată la 4, 5, 6 luni, în principiu trebuie să-l repetăm. Deci nu o să țină forever, dar și când ține, ne dă așa o stare extrem de bună.
Da, pentru că aceasta este și o problemă. Cât de des ar trebui să apelăm la aceste tratamente? Și din cauza aceasta aș vrea să te întreb, există anumite riscuri, anumite contraindicații de care ar trebui să țină cont o persoană înainte să facă aceste tratamente sau nu? Da. Este până la urmă un tratament medical. Se face doar în cabinetul medicului, ceea ce înseamnă că există contraindicații, există riscuri, există efecte adverse. Așa că la consultație stăm de vorbă și vedem dacă sunt anumite probleme care ne-ar împiedica să facem un astfel de tratament. Majoritatea persoanelor sunt sănătoase, nu au contraindicații. Contraindicațiile mai degrabă sunt legate de anumite afecțiuni autoimune musculare, cum este miastenia gravis, unde deja pacientul are o problemă cu musculatura, de asta n-am vrea să, în jurul, la față mă refer, de asta n-am vrea să o accentuăm. Deci după ce facem consultația și ne asigurăm că nu sunt contraindicații, sigur că facem procedura, sigur că sunt și reacții adverse. Ne învinețim, ne roșim la locul intervenției, nu venim să facem astfel de tratamente când avem un eveniment. Mi s-a întâmplat de foarte multe ori să am paciente care să aibă nunta a doua zi sau, evenimente importante în ideea de a se face mai frumoase, de a îmbunătăți câte ceva, au venit la proceduri. Dar nu, aceste proceduri trebuie stabilite într-o perioadă în care să fim liniștite, să nu avem multe evenimente, multe ocazii de a, ne expune. Chiar dacă sunt minim-invazive, și o vânătaie poate fi uneori dificil de acoperit cu fond de ten. Exact. Și pentru că este vorba aceea, mai bine mai târziu decât niciodată, știi? Și în momentul în care tu conștientizezi de această vorbă, să mergem și să facem cât mai repede, pentru că acesta este timpul oportun. Aș vrea să te întreb, pentru că tu specificai la un moment dat de rutina zilnică de îngrijire a tenului. Și acolo, în această rutină, există și acest tratament, peeling-ul chimic facial. Da. În ce constă, de fapt, acest peeling? Da? Pentru că, de exemplu, putem să depărtăm celulele moarte cu un scrub, cu un exfoliant, dar în ce constă, de fapt, acest peeling chimic facial și când ar trebui să-l facem? Ok, pielea noastră este în continuă mișcare, nu e ceva static. Ea la 28 de zile se regenerează complet, adică celulele pielii vechi se exfoliază, forțând pe altele noi să intre în acțiune. Pielea noastră este un organ viu. În momentul în care facem peeling chimic, noi forțăm această exfoliere, adică obligăm celulele moarte să se dea la o parte, de la nivelul epidermului, și stimulăm celulele tinere să producă celule care să fie care să dea o uniformizare, să spunem, a nuanței pielii, să inducă fibre noi de colagen. Colagenul este cel care ne dă structură pielii, cu cât e mai tânăr, cu atât este mai strâns. Nu mai avem senzația de piele flască, de piele lăsată. De asta peeling-ul, într-adevăr, forțează mult procesele de regenerare și poate să fie considerat un tratament anti-aging foarte bun. Nu mai pun la socoteală faptul că în anumite afecțiuni, cum este acnea vulgară, pielea noastră nu se mai exfoliază cum trebuie și atunci porii se blochează și se formează aceste leziuni de acnee, care pot să fie puncte albe, puncte negre sau uneori leziuni inflamatorii. Ei, în momentul în care noi facem peeling, practic forțăm pielea să se exfolieze, acești pori nu se mai blochează și astfel nu mai dezvoltăm leziuni de acnee. Bine, alături de o rutină pe care tu deja ai menționat-o, că este important să o avem și încă de la vârste foarte mici. Astăzi mi-a venit o pacientă care îmi spunea că fetița ei de 10 ani deja începe să-și facă o rutină. Rutină care înseamnă o spălare, adică se spală pe față dimineața, seara și știe că la soare trebuie să folosească factori de protecție solară și să nu se bronzeze, să nu se ardă. Eu cred că e un mare pas pentru un copil de 10 ani și aș vrea să le văd de fapt pe toate mămicile că încep să-și învețe fetițele de mici să aibă grijă de pielea lor. Nu avem nevoie de 100 de creme, de loțiuni, dar protecția solară e esențială și curățarea corectă a tenului, să nu ne culcăm niciodată cu machiaj, adică lucruri de bun simț. Da, da. Și este foarte important și așa cum ai spus, tu cred că pornește totul cu educația și până la urmă pornește totul de acasă, dintre relația aceasta mamă-fică. Aș vrea să te întreb, acest peeling chimic facial are o legătură cu tipul de ten pe care îl avem sau nu contează, de exemplu, dacă avem un ten mixt, un ten uscat sau un ten gras?
Ba Există da, anumite tipuri de peeling sau nu? medicul dermatolog stabilește tipul de peeling pe care îl folosește. Deci peelingul înseamnă în general exfoliere. Dar exfolierea poți să faci cu diversi acizi. Poți să faci, de exemplu, dacă ai un ten mai gras, să alegi niște acizi precum acidul salicilic, care se absorbe și se concentrează mult mai bine în glandele sebacee. Glandele sebacee sunt cele care produc sebum, care se acumulează la suprafața pielii și persoane care au un ten gras se plâng mereu că tenul e foarte lucios, că nu se așează nici machiajul, că practic spun sunt ca un bec, toată ziua arată ca un bec. Și atunci noi folosim peeling cu acid salicilic tocmai ca să reglăm această seboree. Ei, sunt alte persoane care poate au leziuni active de acne și atunci ne convine să folosim un cocktail de acizi care să meargă mai mult pe leziunile inflamatorii. Nu știu cum e, de exemplu, acidul azelaic, care este și un foarte bun antiinflamator. Sunt persoane care au cicatrici post-acneice și atunci îmi trebuie un peeling mai agresiv, un peeling mai profund care să meargă până la nivelul dermului, care este stratul pielii bogat în colagen, acolo unde se întâmplă de fapt remodelarea cicatricială. Acesta este, de exemplu, acidul tricloracetic. Odată ce l-ai pus pe piele într-o concentrație de peste 15%, el începe să lucreze la sinteza de colagen. Deci peelingurile superficiale pot face doar o ușoară exfoliere, pe când peelingurile mai agresive pot intra mai adânc la nivelul pielii și deja vorbim despre remodelarea colagenului. Și asta ne ajută în tratamente anti-aging sau în tratamente pentru cicatrici, cum sunt cele lăsate de acne. Și care ar trebui să fie frecvența, adică timpul la care ar trebui să repetăm aceste intervenții? Pentru că mă gândesc că trebuie să-l faci, adică dacă îl faci azi, trebuie să aștepți o perioadă și apoi să revii sau nu? Acum, chiar depinde. Mie mi se pare că skincare-ul a evoluat așa de mult și că începem să găsim în cosmeticile obișnuite produse care deja au acizi și pacientele încep să folosească acasă. Tocmai de asta, la modul cel mai serios, necesarul de a veni la cabinet pentru peeling-ul scade, pentru că tu îți faci practic micro-peeling-uri, clar, cu concentrație mai mică, dar deja începi să-ți faci acasă. Eu recomand în general peeling-uri în sezonul rece, adică undeva începând prin luna noiembrie și terminăm în februarie, cel târziu martie. În funcție de tipul de peeling ne hotărâm la ce distanță să-l facem. Dacă e un peeling superficial, acesta se poate face la 2-3 săptămâni, pe când dacă vorbim de un peeling mediu, pentru că avem nevoie totuși de o recuperare după această intervenție, pielea se cojește, este roșie, las un interval mai mare, adică îl facem la distanță de o lună și jumătate. De asta, într-un sezon rece, mai mult de 4-5 peeling-uri nu prea ai cum să faci. După care îți întreții pielea cu produse de îngrijire pe tot parcursul anului. Înțeleg. Îți mulțumesc foarte mult pentru toate aceste explicații. Cu siguranță sunt foarte utile și pentru persoanele care ne urmăresc. Știu de un alt tratament care are rol de revitalizare a pielii îmbătrânite, da? Pentru față, decolteu, mâini și pur și simplu îl tompiază ridurile. Dacă nu mă înșel, se numește mezoterapia facială. Ne poți povesti în ce constă de fapt această tehnică și care sunt efectele, beneficiile acestei tehnici? La mezoterapie deja trecem la un fel de next level. Aici, cei care au frică de ace să dea skip. Nu, am glumit. Vreau să fiți documentați, chiar dacă poate nu sunteți pregătite pentru tratamente injectabile, trebuie să știți de ele. Noi trebuie să știm că după vârsta de 25 de ani, deja organismul nostru nu prea mai produce acid hialuronic și trebuie să știm că nu ni-l putem lua din creme și din produse cosmetice. Ok, ele ajută la un confort al pielii, mă refer în special la serumurile cu acid hialuronic. În momentul în care ieșim din cadă, nu simțim că pielea ne strânge, dacă folosim o cremă hidratantă, dar crema nu are cum să ajungă la nivelul dermului și să umple un rit. Și atunci noi venim cu tratamente injectabile care se găsesc în seringă, folosesc un vector, adică acul, care aduc acidul hialuronic din exterior direct în pielea noastră. Mezoterapia presupune injecții multiple la nivelul dermului, stratului pielii, da, care e bogat în ce știm noi, și reface structura dermică. Este un tratament de redensificare, chiar așa se numește, redă volumul și calitatea dermului. De asta simțim că avem un glow foarte frumos al pielii. În momentul în care cade lumina pe față, se reflectă foarte bine, pe când o persoană care deja și-a mai pierdut din fermitatea pielii simte că are un ten mai tern, poate chiar o culoare mai gălbuie, mai cenușie, pe când cei tineri nu au un ten mai luminos, tocmai că și cantitatea de acid hialuronic din piele este mult mai mare. Deci avem nevoie de hidratare,
vreau să spulber mitul ăsta cu apa, că nu bem suficientă apă și de asta suntem deshidratați. În niciun caz, ok, bem apă pentru sănătatea și homeostazia corpului nostru, pentru echilibru, dar dacă vom consuma cantități industriale de apă, cu siguranță nu va fi suficient să avem un ten luminos. Dacă avem o predispoziție genetică către un ten uscat, dacă nu prea avem noi glande sebacee care să ne creeze acel luciu la suprafața pielii, ne trebuie poate puțin ajutor și mezoterapia presupune injectarea unui cocktail care să conțină acid hialuronic, peptide, minerale, antioxidanți, exact la nivelul dermului. Și iară revin cu această întrebare, la cât timp? Pentru că, de exemplu, sunt persoane care poate ar vrea să aibă parte de aceste intervenții și ar trebui să țină cont care ar fi frecvența, care sunt, de exemplu, există anumite contraindicații în ceea ce privește această terapie, mezoterapie facială. În momentul în care ne gândim la înțepături la nivelul feței, da, trebuie să ținem cont că nu toată lumea se poate înțepa. Dacă avem, de exemplu, o cuperoză foarte severă, un ten foarte reactiv, am preferat pentru tenul respectiv să facem proceduri care să fie cât mai puțin invazive. Nu ne convine să înțepăm un ten plin de telangiectazii, de vase de sânge, pentru că pacienta are și de la noi vânătă, roșie, cu usturime, nu i-am aduce un beneficiu foarte mare. De asemenea, nu vrem să facem tratamente injectabile persoanelor care au poate infecții active la nivelul feței. Ne gândim la herpes, la nivelul gurii. De cele mai multe ori, herpesul este labial, la nivelul buzelor. Încercăm să evităm în perioada aia tratamentele injectabile. Persoane care au o acne activă, multiple leziuni de tip papulopustule la nivelul feței, iarăși n-ar beneficia prea mult de tratamente injectabile. Mai degrabă, în cazul lor, mergem, de exemplu, cu tratamente de tip peeling chimic. Mezoterapia se face undeva la 2-3 săptămâni ca și interval. Recomandăm în jur de 4 ședințe pe an. Avantajul mezoterapiei ar fi poate că nu e dependentă de sezon, adică tratamente de hidratare putem face oricând. Am observat așa că pacientele au într-adevăr un apetit mai crescut pentru mezoterapie în sezonul rece, pentru că atunci își simt pielea mai uscată, dar am putea teoretic să-l facem oricând pentru că nu avem contraindicații legate de sezon sau de expunerea la soare, așa cum avem la peeling și la laser, pentru că peelingurile și laserul exfoliind pielea, o fotosensibilizează, asta înseamnă că îi crește sensibilitatea la radiațiile ultraviolete și încercăm să concentrăm toate ședințele iarna. Înțeleg. A fost o întrebare aici. Ce recomandați pentru coșuri în timpul sarcinii? Vă mulțumesc pentru întrebare, să știți că este foarte bună. Într-adevăr, dacă avem încă acne în perioada sarcinii, deși sarcina de multe ori vine așa cu un ten foarte frumos datorită încărcării hormonale estrogenice, sunt și persoane care se confruntă cu adevărate erupții acneiforme, așa că renunțăm la produse de tip retinoizi, acid salicilic care sunt contraindicate în timpul sarcinii și mergem pe produse care să conțină acid glicolic sau acidul azelaic pe care îl putem găsi în produse precum metroruboril, schinoren, adică nu există, nu e un secret că acidul azelaic se găsește în ziua de astăzi peste tot. Există cei de la Geek & Gorgeous care au acid azelaic bun, The Ordinary și cele două produse menționate mai devreme, Paula's Choice, adică sunt așa de multe branduri, noi trebuie doar să fim atenți la ingredientele pe care produsele le conțin, să evităm produsele care sunt interzise în timpul sarcinii, pentru că nu avem încă suficiente studii pe femei gravide să știm dacă ar putea sau nu afecta fătul. Așa că mergem cu produse safe. Acidul glicolic, azelaic sunt foarte ok pentru toată perioada sarcinii și chiar și pentru perioada alăptării. Trebuie să aveți în continuare o rutină corectă, să utilizați cleanser de 2 ori pe zi, să nu uitați să folosiți SPF-ul și să nu vă exfoliați fața cu acești acizi. Amintiți-vă tot timpul să compensați și cu hidratare. Înțeleg. Sper că a fost de folos acest răspuns persoanei respective. Draga mea, Dana, aș vrea să mergem puțin mai departe și să te întreb, pentru persoanele care probabil se confruntă cu aceste șanțuri nazolabiale, care ar fi tratamentul pentru a combate, pentru a umple aceste șanțuri? Mulțumesc pentru întrebare. Ar fi așa de simplu să-ți răspund cu acid hialuronic și gata, dar adevărul este că anatomia feței este foarte importantă. Uite, ne uităm la noi două și uite-te ce diferite suntem ca și formă facială. Fața mea e mai plină, este mai rotundă și pare că mi-am pus un filtru în zona asta, că nu am deloc șanțuri nazolabiale.
Pe când tu ai o față care e mai suplă, da, și cu șanțurile nazolabiale un pic mai pronunțate. Și asta este foarte important pentru că eu, de exemplu, făcându-mi tot felul de proceduri estetice, am injectat în zona pomeților și în zona șanțurilor acid hialuronic, care asta a făcut. Sunt persoane care după vârsta de 35 de ani, așa ca mine, încep să piardă din volumul pomeților. Și pentru că noi pierdem volum de aici, pur și simplu simțim cum ni se lasă pielea și cum gravitația acționează asupra obrajilor noștri. Așa că dacă pielea se lasă și șanțurile nazogeniene se adâncesc. Așa că e mult mai simplu ca eu să încerc să repoziționez structurile așa cum erau înainte, să adaug volum la nivelul pomeților și din start, uite, putem cu toți acum, mai ales cei care nu sunt în fața camerei și sunt acasă, luați-vă o oglindă, încercați să vă ridicați un pic pomeții și dacă șanțurile nazogeniene se corectează, atunci poate aveți nevoie de o umplere în zona pomeților, poate acolo a fost lipsa de volum. Alteori sunt persoane care sunt foarte tinere și au aceste șanțuri iarăși moștenite genetic și putem să injectăm direct asupra șanțurilor acid hialuronic. Tehnica este foarte simplă, mie mi se pare una din cele mai ușoare proceduri, nedureroase, pentru că se utilizează topic, cremă anestezică, se pune anestezie, se intră cu o canulă care este ca un ac, dar fără vârf, este un ac bond, de asta nici măcar vânătăi n-avem, nici măcar roșire post-procedură și de aici, pe toată direcția șanțului, se lasă o cantitate modestă de acid hialuronic. Acidul hialuronic e o substanță pe care și noi o avem în organism, este hidrofil, atrage apa, așa că timp de peste 6 luni de zile, el va rămâne acolo și va asigura o hidratare și un efect de umplere a șanțului. Să spunem că o persoană apelează la acest tratament, da, de umplere a șanțurilor nazolabiale. E bine, dacă nu revine, da, cu o nouă reumplere după o anumită perioadă, sunt anumite efecte negative, nu știu, consecințe, ți se schimbă trăsătura feței sau nu? Nu, nu se întâmplă nimic, numai că devii un pic psihologic dependent de modul în care arătai înainte. Uite, și aici putem să abordăm, dacă vrei, subiectul intervențiilor exagerate, pentru că începi să te obișnuiești. Și dacă tu ți-ai umplut șanțurile, ești mulțumit o zi, două, cinci, pentru că știi cum erai înainte, după care omul se obișnuiește și se adaptează cu noua formă și uite de unde a plecat. A avut impresia că tot timpul a avut șanțurile alea. Ei, acidul hialuronic fiind o substanță care se va resorbi din organism și este foarte bine că se întâmplă asta, în general este indicat să lucrăm cu substanțe care se vor resorbi, pentru că nici șanțurile noastre nu vor rămâne la fel de-a lungul vieții și nu are rost să ne punem o substanță permanentă care arată bine acum, dar poate peste 10 ani, odată ce ni se mai modifică un pic structura facială, să ne trezim cu o gâlmă sau cu un șerpișor la nivelul ăla. Este mult mai bine că se resoarbe și noi îl vom repune, reinjecta de fiecare dată când vom dori și când simțim că s-a dus efectul în funcție de cum vom arăta la momentul respectiv. Ce am observat la pacientele mele care și-au tot injectat șanțurile de-a lungul timpului este că a crescut acest timp în care ele revin la mine. Adică nu mai simt nevoia să vină la fiecare 6-9 luni să-și umple șanțurile, acum am mărit intervalul la 2 ani. Pentru că remanența produsului este mai mare și pentru că coroborând cu tot ce am făcut noi, pomeți, am mai injectat un pic și în zona tâmplelor, am mai impus și un pic de toxină botulinică, efectul acum este mult mai natural, mai armonizat și nu mai simt nevoia să-și injecteze tot acolo pentru că se menține mult mai frumos rezultatul pe termen lung. Pentru că vorbeai de zona aceasta a tâmplei, da? Pentru ridurile care apar în această zonă, ce se poate face? Adică, de exemplu, și pentru ridurile de la nivelul frunții, da? Și pentru ridurile de la nivelul tâmplei. Când spui riduri la nivelul... Mi-am luat o pensulă. Te referi la cele de la bagăștii, astea de la colțofior, așa? Toxina botulinică este varianta cea mai simplă. Văd că sunt multe paciente, mai ales tinere, care sunt cumva reticente. Doar denumirea asta de botox, de toxină botulinică le sperie. Eu vreau să vă încurajez, n-are rost să vă speriați de o simplă denumire. Toxina botulinică se folosește în anumite afecțiuni, chiar și la sugari, chiar și la copiii mici. Este sigură și este foarte bine studiată, iar ceea ce folosim noi în estetică, la modul cel mai sincer, este foarte puțin și foarte diluat, adică cantitatea pe care o aplicăm noi aici este foarte mică, dar efectul este spectaculos, pentru că în momentul în care noi zâmbim, da, și se formează aceste riduri, automat
cumva și codița sprâncenei coboară. Ei, dacă noi punem un pic de toxină botulinică aici, deschidem privirea, obținem și un efect ușor de lifting de codiță de sprânceană, lucru care este un atribut pozitiv pentru orice femeie, pentru că a avea ochii mai mari, mai deschiși, e un semn de atractivitate. Da. Și deasupra tot ceea ce ai spus tu, cred că pentru mine personal este foarte important, chiar dacă apelăm la aceste intervenții, și este important, da? Pentru că știm, ca femei trebuie să te simți bine în interior. Dacă nu te simți bine în interior cu tine însuți, cu corpul tău, cu tot ceea ce ești tu, nici nu poți să dai mai departe anumite lucruri. Așadar, cred că și prin aceste intervenții trebuie să le folosim într-un echilibru, să putem să ne bucurăm de ele, dar să nu depășim acea limită, acea graniță. A fost o întrebare. Da. Spune-te, rog. Vreau să spun că atunci când depășim granița, nu ne mai produc fericire genul ăsta de tratamente. Există o vorbă care spune happy wife, happy life. Deci e bine ca noi femeile să ne simțim bine cu noi însele, pentru că practic și bucuria și armonia din familie, de ce să nu recunoaștem, e dată de femeie în mare parte și de modul în care ea gestionează lucrurile și organizează pe toți și de vibe-ul pe care ea îl transmite. Dar nu o să facem aceste intervenții pentru că suntem supărate sau pentru că avem o perioadă proastă sau ca să compensăm niște goluri care țin de altă natură. Nu, în niciun caz. Asta trebuie să fie făcute doar pentru noi, doar dacă simțim nevoia pentru așa ceva, nu că și-au făcut toate prietenele, toate cunoștințele sau pentru că este la modă. Asta trebuie să vină ca un răspuns a ceea ce simțim noi și trebuie să vindece, să umple golul ăla pe care îl aveam, ca noi să ne putem continua și desfășura activitatea bine și frumos. Dacă noi ne-am făcut o procedură și a doua zi deja începem să ne orientăm către altă intervenție, nimic din ce o să facă medicul ăla nu o să ne aducă satisfacție. Nimic. Da, da. Ai dreptate, pentru că știm, sunt foarte multe imperfecțiuni, de exemplu, nu știu, sunt lucruri cu care tu te naști, da, probabil la nivelul tenului și nu numai. Și la un moment dat în viață simți acolo un gol, simți că ar trebui să faci ceva mai mult, parcă nu poți să te accepti cu acele lucruri. Și da, cred că în situația aceasta trebuie să apelăm la aceste intervenții, așa cum spuneai tu, să umpli acel gol, pur și simplu să te bucuri de tine însuți. A fost o întrebare la un moment dat aici, ce facem în cazul petelor rămase, probabil dacă ai avut poșuri sau acnee? Mie se pare că deja am răspuns. Tot ce am spus până acum cumva se suprapune peste tratamentele pe care le facem dacă am rămas cu urme. Și acum urme înseamnă două lucruri. Ori înseamnă pete roșiatice, hiperpigmentări la baza pielii, o roșață neuniformă, ori poate să însemne adevărate cicatrici, adevărate goluri în piele și pentru cicatrici automat avem nevoie de medicul dermatolog, avem nevoie de proceduri, pentru că nicio cremă, niciun gel n-are cum să vindece o leziune care s-a produs la nivelul dermului. Însă, pentru roșață, pentru pete maronii lăsate în urma leziunilor de acne, uite, ne ajută aceste substanțe exfoliante, acești acizi pe care noi îi folosim acasă. Acidul salicilic, mandelic, acidul lactic și, din fericire, avem produse super affordable, adică foarte ieftine, pe care le putem lua fără prescripție. Da? Ideal, tot timpul eu recomand o consultație dermatologică, măcar să știm că ni se potrivește, să nu ne facem mai mult rău. Dar dacă sunt persoane care sunt pasionate de skincare și au timp și au răbdare să se documenteze, eu încurajez foarte mult lucrul ăsta și vă puteți achiziționa tot felul de acizi pe care să-i introduceți treptat. Întâi o dată sau de 2 ori pe săptămână, ca să nu agresezi pielea, să nu ai arsuri sau alte neplăceri. Și apoi, în timp și cu răbdare, normal că exfoliind, se vor duce și leziunile rămase în urma acnei. Dacă ai însă goluri sau cicatrici, cu cât intervenim mai repede cu tratamente de tip dermapen, microneedling, mezoterapie, laser CO2, cu atât avem șanse să obținem un rezultat mai bun. Altfel, lăsând anii să treacă, e posibil să aducem o îmbunătățire, dar să nu reușim să scoatem complet acele cicatrici de la nivelul feței. Exact. Și pentru că suntem în acest subiect cu cicatrici, aș vrea să ne oprim puțin la un subiect. Cred că este cea mai mare bătaie de cap a adolescenților și nu numai, a adulților, acnea. Din punctul tău de vedere al unui medic specialist, cum clasifici tratamentele pentru adulți și pentru adolescenți și în ce constă aceste tratamente? Se folosesc tratamente minim-invazive?
Da, cel mai important totuși este să diagnostichezi corect acnea și să fii sigur că e acnee. De multe ori și anumite forme de rozacee arată acnee sau alte boli ale pielii seamănă cu acnea și sigur că vom diferenția clar acnea adultului de acnea juvenilă. Un adolescent, de exemplu, are acnee în special în zona T, adică frunte, nas, bărbie, pentru că acolo are un exces de sebum, care este apanajul adolescenței, pe când la femeia adultă, și spun femeia în mod special, pentru că noi suntem mult mai predispuse spre a dezvolta leziuni de acne. De ce? Perioade diverse în viața noastră, sarcină, alăptare, dezechilibre hormonale, anumite afecțiuni precum sindromul ovarelor polichistice, care pot determina acne. Nu mai spun de acnea cosmetică, uite că tot ne place să tot testăm fonduri de ten, creme, uleiuri. Putem face o acne cosmetică, adică noi suntem mult mai predispuse, fiind și tentate să încercăm o groază de produse pentru piele, să facem leziuni de acne. Și atunci tratamentul pe care medicul îl dă este foarte diferit. Oricum, ca idee, tot vom începe de la o rutină serioasă de îngrijire care să fie potrivită tipului de acne. Că și aici ne interesează. Sunt comedoane, adică sunt puncte albe, puncte negre, atunci ne orientăm mai degrabă către retinol, că tot auzim de retinoizi, care sunt și este principalul agent anti-aging. Retinolul este numărul 1 în a trata acnea comedogenică sau acnea retențională. Apoi vorbim despre acnea inflamatorie, care are deja leziuni care dor, care poate apar pe sub piele, care sunt roșii și aici avem nevoie de produse care să meargă mai mult pe ideea de inflamație. Vorbim de peroxid de benzoil, vorbim chiar de anumite antibiotice locale sau pe gură. Când acnea este mai severă, este cu nodul, cu chisturi sau pur și simplu nu cedează cu nicio rutină, cu niciun tratament de tip cremă pe care îl aplicăm pe față, putem merge mai departe cu tratamente medicamentoase de tip derivați de vitamina A, ceea ce înseamnă roacutan, sotret și astea vor duce în timp la scăderea sintezei glandei sebacee și la un rezultat bun, așa cum ne dorim pe acne. Deci, tratamentele sunt diferite în funcție de vârstă, ca să trag așa o concluzie, pentru că vârsta ne spune cam care a fost și cauza acnei. Trebuie clar să identificăm cauza acnei. Uneori creăm frustrare prin rândul pacienților pentru că nu putem identifica o boală, își doresc parcă să afle odată care a fost motivul și de fapt motivul este că la nivelul pielii există un dezechilibru, pielea nu se exfoliază cum trebuie, se inflamează, se sintetizează foarte mult sebum. Sebumul se sintetizează și dacă suntem mai stresate, dacă avem de pregătit un proiect sau dacă suntem într-o sesiune, ne trezim cu leziuni noi de acne și nu știm de ce. Sebumul în combinație cu umiditatea și cu frecarea de la mască, pentru că începem să purtăm mască, iarăși poate determina leziuni de acne. Adică cauzele sunt multiple, tocmai de asta o consultație simplă, rapidă la un medic dermatolog, eu cred că îți poate lămuri foarte multe lucruri. Da, important este să întâlnești medicul dermatolog potrivit, pentru că, sincer să-ți spun, Dana, și eu am fost la diferiți medici dermatologi și, da, câteodată trebuie să găsești un medic care mai presus de toate să fie și om și să combine toate aceste valori, pentru că recunoaștem, nu recunoaștem în această arie a medicinei, trebuie să cauți până ajungi să cunoști acel doctor care chiar știe anumite lucruri. Așadar, îți mulțumesc foarte mult pentru toate aceste informații și, da, crede-mă, cred că aș avea curajul să mă las pe mâna ta, doar să treacă așa ani și timpul. Aș vrea să te întreb despre tratamentul vergeturilor. În ce constă? Vergeturile practic apar pentru că s-a rupt ceva la nivelul dermului. În momentul în care creștem în greutate sau avem o sarcină sau suntem în perioada de creștere, nu? Da. Deși dezvoltarea în perioada adolescenței, practic apare o distensie la nivelul pielii. Se întinde pielea și este depășită capacitatea elastică. Pielea noastră, în mod normal, este elastică. De asta și putem ține o sarcină 9 luni de zile, vedem la ce volum se poate ajunge, dar volumul ăsta apare treptat, nu brusc, pentru că altfel s-ar rupe pielea. Ei, cu toate astea, la anumite persoane distensia este bruscă, este depășită capacitatea elastică a pielii, se rup fibrele de colagen și apar vergeturile. Odată ce au apărut, este foarte greu să le mai tratezi în totalitate, așa că preferăm să intervenim cât sunt și ele
proaspete, așa cum sunt și cicatricile, iar cel mai bun tratament pentru vergeturi este laserul CO2, care este un super bun inductor de colagen. Când cicatricile sunt așa violacee sau roșii, sunt proaspete, laserul merge foarte bine. Dacă cicatricile deja au devenit albe, sunt vechi, au acea culoare ivory, nu mai putem avea așteptări la rezultate de reducere 100%, putem însă să le mai îmbunătățim, adică să le ameliorăm aspectul. De asta trebuie setate foarte bine așteptările pacientelor. Sunt paciente pentru care imaginea corporală este foarte importantă, de exemplu sunt modele, pozează și atunci o simplă vergetură poate să fie considerat un defect foarte mare, sau sunt paciente care au vergeturi peste tot și nu au nicio problemă, nu le deranjează deloc și de asta e frumos că suntem așa de diferiți. Da, exact. Și până la urmă, imperfecțiunea poate să fie frumusețe și simplitate. Da. Pentru că ne apropiem de finalul acestei sesiuni, dar mai avem încă 10 minute, aș vrea să te întreb în ce constă, de fapt, epilarea definitivă cu laser? Recomanzi, nu recomanzi? În ce situație se apelează la acest tratament? Eu cunosc epilarea definitivă înainte să fiu medic și ca femeie pot să spun că mie mi-a schimbat viața și că mi-a ușurat foarte mult rutina de îngrijire corporală. Am început să fac eu însă epilare definitivă pentru mine, apoi în calitate de medic rezident în primii ani de rezidențiat am avut nevoie de un job, un loc de muncă, să-mi suplimentez veniturile și am lucrat în saloane și în cabinete de epilare, eu fiind cea care făceam tratamentele. Deci am văzut foarte multe paciente care își exprimau fericirea că au apelat la un astfel de tratament, iar apoi când am devenit medic specialist dermatolog am intrat un pic în profunzimea subiectului pentru că m-a interesat pe mine, pentru pacientele mele din clinică, astfel de tratamente. Epilarea definitivă este foarte sigură. Deci de la asta trebuie să plecăm, să nu ne mai gândim la tot felul de riscuri, mai ales că primesc foarte des întrebări legate de epilarea în zona axilei, că sunt ganglioni sau în zona sânilor, dacă ar putea cumva să afecteze. În niciun caz. Epilarea sau impulsul laser, de fapt, se oprește la nivelul pielii, nu trece de piele, nu trece de ganglion, de mușchi, nimic de genul ăsta. Este foarte sigură și bine studiat, iar principiul este simplu. Se numește fototermoliză selectivă, adică laserul nu știe decât să vadă melanina de la rădăcina firului de păr. El își transformă energia luminoasă în energie termică și distruge la contactul cu rădăcina firului de păr acel folicul. Pentru că firul nostru de păr este viu și pentru că pielea este un organ în continuă dezvoltare și creștere, noi vom mai face folicul pe parcursul vieții. De aceea, deși avem un super rezultat după 6-7 ședințe de epilare laser, trebuie o dată, 2 ori pe an să facem și aceste ședințe de întreținere dacă vrem într-adevăr ca rezultatul să continue. Deci nu pot să-i spun epilare definitivă, mie mi-ar plăcea să-i spun de fapt epilare progresiv definitivă, pentru că mai rămân câțiva foliculi care pe parcursul vieții se regenerează și vom continua să facem tratamentul. Dar totuși este mult mai ușor și mult mai elegant să îți faci tratamente care să nu te doară deloc, pe care să le faci foarte rar, o dată sau de două ori pe an, versus tratamentele cosmetice sau pe care le făceam noi acasă, dureroase, chinuitoare și care aveau rezultate pe termen scurt. Adică o epilare cu ceară îți putea oferi un rezultat de 2, maxim 3 săptămâni. Da. Nu mai spun de epilatul cu lama, care înseamnă 2-3 zile și te simți mereu țepoasă, da? Pe când epilarea definitivă îți asigură totuși o piele fină mult mai mult timp. Așa că din punctul meu de vedere recomand din atât personal cât și profesional, mă confrunt cu minunile acestor tehnologii moderne. Și înainte să apelăm la acest tratament, ar trebui să ne pregătim într-un anumit mod, adică ar trebui, nu știu, să ne epilăm înainte sau nu? Pur și simplu să lași firul de păr să crească și apoi. Da, în principiu trebuie să ne pregătim, pentru că, așa cum am spus la început, laserul acționează pe rădăcina firului de păr. Deci, în primul rând, trebuie să avem rădăcină. Așa că dacă noi apelăm la tratamente de tip, la epilatoare, din acele electrice, sau dacă ne smulgem rădăcina, ne smulgem firul din rădăcină, nu o să mai avem rădăcină, deci laserul va da în gol. De asta recomand între ședințele de epilare definitivă să tăiem firul de păr de la baza pielii. Asta se poate face cu trimmer
sau cu cremă epilatoare sau cu lama. Nu trebuie să vă speriați de lamă, că iarăși multe paciente când aud, da, eu nu vreau să mă epilez cu lama, nu vă îngrijorați, gândiți-vă că după fiecare ședință părul crește mult mai rar, mult mai subțire și mult mai deschis. Adică chiar dacă ați dat cu lama pe el, nu o să mai fie la fel de gros și țepos ca înainte. Așa că între ședințele de epilare, care se fac undeva la 6 săptămâni interval, recomand să vă lăsați rădăcina în pace și doar să firele care mai cresc să rămână la baza pielii. Dana, îți mulțumesc din suflet pentru minutele pe care ni le-ai pus la dispoziție să ne împărtășești toate aceste informații valoroase, pentru că este important să dăm valoare dacă noi am învățat ceva să dăm mai departe. Spune-ne acum pe ultima 100 de metri unde să te găsim, unde să te găsească lumea, de exemplu dacă se hotărăște cineva să facă o intervenție, un tratament estetic minim-invaziv, unde ar putea să te întâlnească? Apoi, în primul rând, eu invit pe pagina mea de Instagram, pentru că acolo sunt foarte activă și, așa cum ai văzut, pun în fiecare zi proceduri, activități pe care le am aici în clinică, Dr. Dana Bratu, așa mă găsiți pe Instagram, iar ca activitate în clinicile Derma Beauty Clinic din București, dar și din Buzău. Îți mulțumim, ai grijă de tine și continuă să fii ceea ce ești, un om și un medic excelent. Te pup, te îmbrățișez și îți mulțumesc pentru timpul tău, draga mea. Îți mulțumesc și eu tare mult pentru invitație și trebuie neapărat să mai facem cu, uite, întrebările curg, le văd acolo. O să răspundem oricum la ele și după ce încheiem acest live, pentru că vreau să mulțumesc tuturor că au fost activi, că au pus întrebări și vreau să-i răsplătim ca data viitoare să putem să abordăm subiecte poate un pic mai țintite. Lăsați-ne în comentarii sugestiile voastre pentru următoarele clipuri. Îți mulțumesc, vă mulțumesc și vouă pentru că ați fost alături de noi și, așa cum spunea și Dana, pentru implicarea voastră, pentru faptul că ați fost aici și ne-ați susținut. Aveți grijă de voi și nu uitați, prețuiți-vă sănătatea, prețuiți-vă frumusețea și simțiți-vă bine în interior, pentru că de acolo pleacă absolut orice. V-am îmbrățișat, o seară frumoasă. Pa, pa, pe data viitoare!